salutare, suntem Munții Făgărași, în plin viscol pe Muchea Moașei, urcare de la Cabana Suru. Nu e o urcare ușoară, pentru că e un pic înghețat, alunecă, a nins, ninge. Atenție aici că e un pic gheață. Te uiți, Iulia, da? Uite aici în zona asta. Colegii sunt un pic mai în față. E whiteout. Încercăm să ieșim un pic în creasă. Doar de antrenament, așa, ne-am propus vârful Suru, dar nu ajungem din pricina condițiilor meteo. Este, după cum vedeți, împărăția viscolului șeză pe zi. Dar asta este iarna în Munții Făgărași, mai ales aproape de creasă. Fetelor le place. Nu-i așa, Iulia? Uitați-vă ce zâmbet pe sub cagulă. Să fim atenți, da? Da. V-am salutat, ne ducem către creasă.